Felicitări! Ai fost angajat să supraveghezi o fermă izolată pe timpul nopții, undeva în câmpia Moldovei. Jobul e simplu, atât timp cât respecti regulile. Regula 1. Dacă luna și cerul devin roșii, fugi imediat în casă. Acea oră este momentul în care creaturile se trezesc, iar cât timp cerul este roșu, ele umblă libere, vânând orice om rămas afară. Intră în casă, încuie toate ușile și ferestrele și nu ieși până când cerul revine la normal. Regula 2. Coțofana cu un singur ochi. Dacă vezi o pasăre neagră cu un singur ochi rotindu-se în cerc pe lângă geam, ascunde-te imediat. Ochiul ei urmărește fiecare mișcare, iar creaturile trezite în nopțile roșii sunt atrase de semnalul ei. Regula 3. Tractorul din ceață. Dacă tractorul pornește singur noaptea, în ceață, nu încerca să îl oprești. Nu mai e o mașină. E posedat. Dacă te vede, te va urmări prin câmp până la răsărit. Regula 4. Ora 3 și câinele. La ora 3, câinele ar putea începe să latre. Dacă o face, intră în baie și privește-te în oglindă fără să clipești și fără să te întorci. Dacă pleci prea devreme, reflexia ta nu va mai fi a ta. Regula 5. Cântatul cocoșului înainte de zori. Dacă auzi cocoșul cântând înainte de răsărit, nu ieși afară. Nu este cocoșul și nu este dimineață. Mult noroc, paznicule de fermă. Să sperăm că vei vedea răsăritul adevărat.